Statul american Kansas a decis să protejeze dreptul la avort, după ce alegătorii au guvernat de un referendum și să nu modifice Constituția statului în conformitate cu ultima decizie a Curții Supreme. Rezultatul referendumului din Kansas înseamnă că avortul va continua să fie autorizat până la săptămâna 22 a sarcinii. Alegătorii statului american din Kansas au hotărât marți să mențină garanția constituțională a capacității în primul control al importanței importante pe acest subiect, după ce Curtea Supremă a Statelor Unite a anulat legea federală în timpul perturbării voluntare a sarcinii informată. Alegătorii au depășit că nu doresc să modifice Constituția statului pentru a afirma că nu există dreptul la avort. Mai precis, au respins un amendament care ar fi eliminat paragraful care garantează dreptul la avort în Constituția statului și ar fi putut deschide calea pentru reglementări mai stricte sau chiar să interzică avortul. Alegerile de marți au fost considerate un test politic național în Statele Unite, unde multe state conservatoare au interzis deja sau au interzis curând dreptul la întreruperile sarcinii. Locuitorii din Kansas au apărat astăzi drepturile fundamentale, a declarat guvernatorul democrat din Kansas, Laura Kelly, pe Twitter. La câteva minute după închiderea secțiilor de votare, la ora 19, Scott Schwab, șeful supravegherii sondajului, a declarat că participarea a fost de cel puțin 50%, o cifră în conformitate. Votul, care a coins cu alegerile primare ale acestui stat, a reprezentat prima oportunitate pentru alegătorii americani de a și exprima punctul de vedere asupra avortului, după ce Curtea Supremă a anulat, la 24 iunie, decizia istorică din 1973 în Roe v. Wade, caz care a recunoscut legea constituțională a femeilor în întreruperea sarcinii. În ciuda victoriei clare din Kansas, susținătorii avortului din dreapta urmează situația din statele vecine din Missouri și Oklahoma, care au impus interdicții. Nu există excepții în cazul violului sau incestului. Alte state americane, inclusiv California și Kentucky, sunt pe cale să domnească pe acest subiect în noiembrie, în paralel cu alegerile Congresului de la mijlocul mandatului. Editor: Gemme.